considerați că românii sunt mulțumiți de prestația dumneavoastră ca președinte până acum? Da, un politician se uită în sondaje și rezultatele din sondaje sunt cele pe care le cunoaștem cu toții. Ce vreau să spun, și nu e prima oară că o spun, pe tot parcursul anului 2024, alegerile pe care le-am avut, mesajul românilor a fost trebuie să schimbăm ceva. Și atunci consecința logică este că dacă trebuie să schimb ceva, această schimbare necesită niște